Să o descoperim împreună pe invitata noastră care... La mulți ani 2023! Mulți ani, trăiască! Pe invitata noastră... Bum! Toate recordurile astea și, de fapt, toate premiile și toată cariera mea se învârte în jurul Ghiță. Dacă ne-am văzut mâinile cum să lasă la mine pe rochiță, am înțeles că n-ar să șeie ghinii și vrea să facă Ghiță. Ce tare! Da. Și vorba aia, tu crescusei peste tot. Nu era cazul. Aveam 15 ani, boss. A, tot acolo ești? Mai mult o mai încolo, după 18, ca să pot să zic și eu. Ce ești? Nu e adevărat. Nu arăta și arată impecabil. Soțul meu este cel mai frumos bărbat din lume. Ce e frumos. Ca să înțeleagă prietenii noștri, el e undeva în spate aici. Da, păi nu vorbesc cu pereții. Era bună și o scobitoare, dar lasă că folosesc fixul. De răsuna valea, în sat mă auzeam. Bună seara, prieteni dragi! E vineri seara și începem un podcast nou, proaspăt, cu o invitată extraordinară, pe care o iubim de foarte mulți ani. Ea e la fel de mică și gingașă, o să o vedeți imediat, dar până atunci vă spun să vă abonați pe canalul de YouTube Valentin Samfira și să le mulțumesc încă o dată prietenilor mei de la restaurant Safir că ne găzduiesc în fiecare vineri pentru cele mai frumoase emisii. Bineînțeles că Mircea Măcelaru și astăzi e alături de noi cu produse nemaipomenite de la fabrica din Buftea, că e aproape de noi și au zis să mâncăm șoriciu proaspăt. Dar nu mănânc acum și vă invit să o descoperim împreună pe invitata noastră care... La mulți ani 2023! Mulți ani, trăiască! Pe invitata noastră... Bum! Invitata noastră care a explodat, dragii mei! Invitata noastră care intră cu o explozie de bunătate și bucurie, Cleopatra Stratan. Băgăm noi aplauze pe fundat. Așa, am înțeles. Bine ai venit, mulțumesc frumos că ai acceptat invitația. Bine. Să înțeleg că e primul podcast la care particip. Yay! Deci e o premieră. Și la mine la fel. Aproape. Nu te cred. Pe tine nu te cred. Ce faci? Mersi din suflet de invitație și mă bucur că suntem la o masă cinstită, cu vin, cu platou. Am înțeles că... E cinstită masa. Slavă cerului, da. Da. Cum ești tu? Ce faci? Având în vedere că am intrat pe pocnituri. Mă simt bine, m-a speriat un pic. Au rămas câteva artificii de la Revelion. Unele n-au putut să acum se desfășoare și acum au zis că e momentul. Da. Uh-huh. Să prindă și ele lume mai multă. Da. Ce faci? Cum ești? Foarte cum bine. E la Chișinău? E bine, dar n-am mai fost din... De când am fost? De când am fost la Chișinău? De când am fost la Chișinău? De mult? Pe bune. De când am fost la Chișinău? Din noiembrie. Din noiembrie n-ai mai fost la Chișinău, vezi? Din noiembrie și după aia au venit părinții mei în decembrie de Crăciun. Și tot așa. Și cam așa, da. Urmează să mergem, cred că în februarie. Mergem deja, e mai rar, știi? Voiam să-ți fac o prezentare așa, nu știu, să te impresionez. N-am mai putut, că au început să se spargă baloanele pe aici. A picat lustra, s-a întâmplat ceva. Emoțiile sunt mari și e normal că se mai sparge câte ceva, să nu spargem paharul, că e vinul foarte bun și la abia l-a încăpătat. Aoleu. Vreau să spun de tine că pe mine m-a impresionat treaba asta și cred că pe oricare dintre noi, ești primul artist din România în cartea recordurilor? Cel mai tânăr artist? Da, sunt, sunt 6 recorduri mondiale. 6 recorduri mondiale? Da. Și știi cum întreb Olteanu dimineața, da ceva? La treaba asta. Spune-ne tu. Ce să spun? De ele? De ele, da. Mai sunt niște recorduri cu care mă mândresc. Practic sunt... Ce înseamnă record mondial? Adică ce ai făcut concret? Ca să înțeleagă cei de acasă. Sunt niște recorduri. La cel la propriu gen. Sunt niște recorduri care nu s-au... Există o carte Guinness. Guinness World Records, așa se numește așa. Cartea asta, în care se înscriu recorduri de orice fel. De exemplu... Nu mă dau pe mine ca exemplu. Ba nu, dă-te pe tine ca să înțeleagă Deci, uite, prietenii noștri ce s-a întâmplat cu tine, de ce ai luat. Se ia treaba asta, să mă apropii de sunt tine. Sunt niște premii, niște diplome foarte mari. Așa? Și respectiv intri în cartea asta a recordurilor la propriu iarăși. Și deții titlul de ceva ce ai făcut, ce n-a mai făcut nimeni. De asta există record. Adică tu ai fost primul artist... Da, sunt 6 la 3 anișori care a scos un album. Toate lucrurile astea și da, și nu doar, adică toate recordurile astea și de fapt toate premiile și toată cariera mea se învârte în jurul Ghiță.
În jurul Ghiță, adică în jurul ai vândut foarte multe discuri cu Ghiță. Ai fost primul artist la vârsta de 3 ani care a scos un album pe piața muzicală, primul single. Cel mai tânăr artist de succes, cel mai tânăr artist cu 3 premii MTV, cel mai tânăr artist care a susținut un concert de 2 ore și jumătate în fața unui public numeros, cel mai tânăr artist care a lansat un hit mondial numărul Ghiță, numărul 1 care se numește Ghiță, cel mai tânăr artist... care a lansat, iar am zis de hit, cel mai tânăr artist cu albumul la vârsta de 3 ani. Și toate astea au făcut să fie în cartea recordului. Iar toate aceste cel mai tânăr artist... Și cum e cartea asta? Explică-mi și mie, că mă gândesc că e o carte așa mare și te-au Este, să știi că am fost în Florida sau în California, nu mai știu. Zi oriunde, că ceilalți nu știu, cred eu. Sincer că eu nu mai țin minte eu unde am fost, deci în America. În America. Există acest sediu, că acolo cred că s-a înființat. Și în cum ne plimbam noi așa pe stradă, am găsit la un moment dat acest, nu știu ce era, butic, o chestie și era un glob așa uriaș, unde scria Guinness World Records și la ghișeul acolo, în camera aia, doamna care stătea acolo avea anumite cărți din fiecare an. Exemplu, anul 2002. Și te-ai găsit acolo? 2000. Nu aveau cartea cu 2006. Când am fost, deci în 2006 am plătit aceste premii și nu aveau pe aceea nume. Și câteva, deci nu, avea cred că vreo 2-3 exemplare, înțeles. Ca lumea care trecea pe acolo să poată să vadă aceste exemplare. Să răsfoiască, da, sunt niște cărți imense, mă groase. Gândesc. Nu știu dacă e a 4, a 3, a 5, nu știu cât de mare da, e. Ți-au dat și ceva bănuți acolo la... Nu cred că treaba asta se plătește. E doar un titlu... Nu se plătește? Este un... Dar sincer, nici nu poți să vorbești detaliile. Cu ei să mă treacă și pe mine acolo. Nu știu, pentru cel mai bine tăiat pătrunjel, ceva, o chestie. Am ținut cel mai lung foaie verde din... Foarte bine, păi nu e greu să dai un telefon și să zici, cutare. Treceți-mă și pe mine acolo, cartea. Nici în cartea de telefon m-a trecut nimeni și pe mine că n-am prins. Oricum, vreau să te felicit. Mulțumesc din suflet. Eu sunt impresionat de ce am citit despre tine. Știi că noi suntem prieteni, dar... Ne știm de mai mult timp, da. Dar la un moment dat... A trebuit să mă documentez și cu mare plăcere am făcut-o și am descoperit lucruri interesante. Prima întrebare pe care ți-am mai și pus-o, dar vreau să ne asculte și cei care ne privesc, e asta, măi, la 3 ani să fii artist, să iubească lumea, să ai concerte. Nu, e foarte mișto. Nu ți-o iei în cap un pic, nu o iei la vale? Asta depinde de fiecare. În cazul meu, n-a fost așa. Ai avut, presupun, și sprijinul tatălui, care a fost mereu lângă tine și ți-a explicat ce înseamnă da, sigur că succesul, la 3 ani, la cum 3 să reacționezi. La 3 ani, poate că înțelegeam mai mult decât un copil, dar mai puține decât un adult. Știi, exista treaba adică asta. Adică te-ai maturizat un pic mai devreme, mai devreme, dar totuși ți-ai păstrat și copilăria. Exact, asta vreau să spun. Deci pot să-l întreb pe Edi, eu sunt copilăroasa pământului. Nu vreau să-l întreb, că poate nu vreau să vorbesc cu el. O să-l întrebăm zic și așa, pe ipotetic. El. Mă lași să-l invit și pe el odată? Bineînțeles. Și de ce? Că l-am văzut aici supărat. Bă, dar pe mine nu mă inviți, pe nevastă, nu știu ce. A văzut că mâncăm, avem și pâine și mezeluri. Apropo, tu știi, tu ești gurman de mănânci, am văzut că și gătești. Gătesc. Poate să confirm. De la Mircea Măcelaru ai mai mâncat, că ți-am dat eu odată, așa, ține-o minte. Da. Dar acum vreau să mănânc și în direct și în reluare. Că pe YouTube știi că poți să te uiți la emisiune. Da. La ce ți se dă? Uite, ia un șoric, că mie îmi place șoric. Nu îți place șoric. Nu-mi place șoric. Știu că nu mănânc șoric. Ăsta e bun. E cărnat. Ăsta zici, nu? Da, cărnat, bun. Ia tobă. Ăsta e, nu știu ce, e Kaiser, ceva, o șunculiță. E bună. Ce bun. E bună, nu? Hai că nu ne încurcăm cu lucruri care nu sunt bune. Sau și pâine, că eu mine nu există ceva fără pâine. Așa m-a învățat bunicii. Ai și pâine aici proaspătă. Asta nu e de la Mircea Măcelaru, că nu știu dacă are brutărie, am luat-o de aici, de pe colț. E bună. E bun, da? Vreau să simți bine, ciocniști un pahar cu vin și ne povestești tot ce simți tu, pentru că am vrut aceste emisiuni, le spunem așa, pentru că publicul meu înțelege cu podcastul ca și mine, mai greu, să vezi cum i-am zis eu la început, într-un fel și chip, până am înțeles eu cum e treaba cu ele. Mm-hmm. Dar ne mutăm ușor spre partea online și foarte bine. Acolo rămâneți. E bine să fim și noi prezenți și cu folclorul. Foaie verde, mărăcine. Apropo de muzică populară, n-ai cântat niciodată muzică populară? Nu. Nu. Nu? Știu puține. Adică nu pot să zic că sunt foarte documentată în domeniul ăsta, dar... Dar în casă ce s-a ascultat la tine? Părinții tăi ce ascultau? Părinții mei ce ascultau? Da, ce muzică ascultau? Înainte de mine sau după mine? Păi nu, când erai și tu și auzeai prin casă. Ah,
Înainte de tine sau după tine? Nu, că gen în tinerețea lor până acum să mai aibă pe mine. Că ca și cu... Nu, după mine, după ce am apărut eu ca și după ce ai apărut lui... tu, n-am mai ascultat pe nimeni, doar pe tine, n-au mai ascultat, nu? Aha, good point aici. Așa, eram o, am fost o, nu știu cum să zic. Nici nu e adevărat că ai mei făceau cum ziceam eu, că nu eram de asta, că ai mei se dădeau după mine, dar, uite, de exemplu, taică-miu, de când și-a dat seama că o să fac ceva în carieră și așa și o să-mi dezvolt treaba asta, el... Dar târziu și-a dat seama, la 3 ani. Da. Cred că a început de la 2. El, de fapt, o să zic și după asta de ce, de când a început să lucreze cu mine... și-a cumpărat o cameră, cred că cea mai performantă de atunci, din anul ăla, un stativ, exact cum sunt astea de aici. Am înțeles. Și le punea oriunde. Și te filma prin casă, și când dansai. Și când... dădea rec și tot ce făceam eu, că dansam, că, cântam, dansam, că repetam cu el, că spuneam o poezie, că el îmi spunea o poveste, că ne jucam, că mâncam, nu contează, avem... Deci arhiva mea este huge, este vastă. Și tot ce a făcut, deci el a făcut asta pentru că și-a dorit ca toată copilăria mea să fie filmată, înregistrată, ca atunci când o să cresc mare să am la să ce vezi să văd. Lucrurile astea, pentru da. Că el n-a avut parte de asta când era copil. Și el cântă de mic. El cântă și la chitară de la 4-5 ani. O cameră. Și el a participat la câteva concursuri de muzică la el în sat pe vremea lui. Și el mai spune în interviuri că, uite, am participat la concurs nu știu care, am luat nu știu ce, am mai cântat la chitară nu știu unde. Și toată lumea zice, păi da, arată, dar n-am. Păi atunci, ce? Atunci nici telefoane nu erau, abia o poză, două. Se făceau cu cameră de aia uriașă și are câteva poze, dar n-are filmări sau nu are poze concrete de la un eveniment anume. Și atunci a plinit visul prin tine și cu treaba. Și atunci a zis, dacă el n-a avut parte de asta și a vrut să-l facă la mine și același lucru l-a făcut și la Cezar, la frățiorul meu mai mic. De când s-a născut, că făcea băiță, că cânta știu la chitară, că a postat și câteva pe YouTube l-am și văzut, ai cu rugăciunea da. Și toate astea, și ulterior au fost postate. Frumos, da. Arhiva mea nu a fost atât de expusă, ca să zic. Uh-huh. Abia acum încoace, de câțiva ani încoace, am început câte un pic să mai postăm pe TikTok, câte un remake, făceam remake, la momentul ăla îl făceam acum, gen Before and After, da, știi? Da. Și foarte puțin, dar dacă mă bag în arhivă, am nevoie de ore în șir ca să cutreier toată informația și mă bucur enorm de mult și asta cred că o să facem și noi cu viitorii noștri copii, pentru că e foarte mișto să ajungi la o vârstă. Dacă ei vi-l aduc, ce-mi și noi pe al nostru să-l filmească, dacă tot, știi? Să... Ți-e greu să... Păi, că acum, slavă Domnului, ai cu ce ai de unde. Da, așa acum e. Chiar ai, știi? Da, și o amintire frumoasă și derulez anii în spate când are el 20 de ani sau la 18 da, ani. Da, și fiecare și zi de naștere. Toate, deja fiecare zi toate de naștere. Lucrurile frumoase, rămân în amintiri. Da, așa e și sunt amintiri foarte valoroase, da. Extrem de valoroase. Spune-mi acum cu cântatul, deci spunea camera în casă, început să cânt, să da. Te joci, cum, cum și-a dat seama că ai talent și asta că să zic. Trebuie să faci asta? Ideea e că înainte să mă nasc, tatăl meu și-a dorit foarte mult să aibă o fetiță pe care să o cheme Cleopatra. I se părea lui că numele ăsta e ceva special, adică părinții mei, nu mă refer doar la el. Da, da, da. Și el și-a dorit de foarte mult timp dinainte să mă nasc eu, că când, dacă o să aibă un copil, trebuie să lase ceva, o amprentă în istorie. Trebuie să facă ceva foarte special, foarte important, indiferent în ce, că în muzică, că în teatru, că în sport. El își dorea să facă asta pentru copilul lui și ca copilul lui mai departe să lase ceva în urmă. Ceva ce nimeni n-a făcut niciodată sau ceva foarte special. Am înțeles. Și din momentul în care m-am născut, el a lucrat la asta foarte mult, dar felul în care m-a educat pe mine și felul în care m-a crescut a devenit totul atât de natural și atât de firesc, pentru că relația mea dintre mine și tata este atât de voi umană. Sunteți prieteni, sunteți... În primul rând, asta vreau să zic, pentru că el întâi s-a bazat pe o relație de prietenie, el a vrut ca el să-mi devină mie cel mai bun prieten, în așa fel încât eu să mă înțeleg fără să am rețineri, fără să am bariere și secrete față de el, pe parcurs. Ca el să poată să construiască tot ce a făcut până acum. Foarte mulți m-au întrebat, dar n-ai făcut asta din... că nu te-a obligat, că nu te-au te-a pus forțat. Părinții, te-au forțat, te-au și luat copilăria. Meu, și mereu răspunsul meu este unul și același. Cu obligație n-aș fi făcut nimic din ceea ce am făcut până acum. Adică cu forța nu se face nimic. Normal. Mai ales că erai un copil și automat și te inhibai. Adică, știi care e faza? Aici nu e doar dorința părinților. Copilul trebuie să aibă și un dar. Te-a trebuie crescut, să și dar te-a poată... crescut în felul ăsta și să te
Te-ai educat spre asta. Da. Te-ai familiarizat cu camera de filmat în prima fază. Dar mie îmi plăcea. Și aia, că eu ziceam... Asta spun. Fără să vrei, tu, instinctual, da, ai deprins lucrurile astea și ți se păreau normale și naturale. Exact. Ca mai târziu, dacă mai cânta la trei anișori, să nu ți se pară ciudat când vezi o cameră. Așa e. Plus la asta că mie îmi plăcea. Nu doar că eram obișnuită cu ele, dar eu și vroiam să fac asta. Și ziceai de muzică, că ce ascultam prin casă. Da. Așa ai mei și-au dat seama că îmi place să cânt. Tatăl meu la vremea aia își scrie albumele. El s-a lansat în 2004, eu în 2006. În acel timp, el își compunea piesele. Și mereu cânta le avea... prin casă toată și ziua. Și cânta prin casă. Eu dacă stăteam non-stop în preajma lui, mă jucam mereu pe lângă el, memoria mea, urechea mea lucra. Uh-huh. Și se întipărea în memorie. Și într-o zi, nu știu exact timpul, locul și cum s-a întâmplat asta, așa și unde, dar într-o zi... În sufragerie. Ceva de genul... și-a pus el o piesă și am început să o cânt. Și am zis, stai, te știu piesa asta. Și el a zis, stai așa. Și-a dat seama că e... la studio. Memorie muzicală, da. Da. Și știam piesele pe de rost, din cuvânt cu cuvânt. La concertul de la 3 ani, eu am cântat și câteva piese din albumul lui. Dar cum țineai minte? Asta e foarte interesant. Că la 3 ani un copil abia își ține minte numele, câți anișori are. Nu știu, cumva, cred că a fost ceva dat dinainte să rumână, de la Dumnezeu. Să zică bună ziua și cam atât. Păi asta e, că tatăl meu și-a dat seama că am o memorie foarte flexibilă și foarte puternică și dezvoltată. Da, să înveți o linie melodică, în primul rând. Hai, nu mai vorbim de text. Dar să înveți tot, o linie melodică, tot ce ține de muzică. Este foarte greu și pentru un copil. A pus cap la cap toate aceste elemente și mie mi-a plăcut foarte mult la studio. Eu m-am dus la studio ca și cum era la mine acasă, adică da, mie mi-a plăcut. Și se părea ceva normal. Băiatul cu care lucra tata, Octav, din studio din Chișinău, ne-a registrat toate vocile, iar finii părinților mei, Viorel Țigănaș, care îi făcea instrumentalele la vremea aceea, tot a lucrat cu noi. Și el mi-a orchestrat toate albumele lui tata și cred că primele două albume ale mele, chiar și al patrulea. Dar până acolo, la albume, hai să vedem cum a luat naștere Ghiță ăsta. Cine așa, mă Ghiță? Așa, Ghiță era... Că pe altul îl cheamă Eduard. Da, tot e Ghiță. Tot Ghiță, băi. Da, bine, ca pseudonim. Cine Ghiță? Așa, Ghiță este... este un prieten din gașca tatălui meu. Este un personaj, de fapt, din piesele Amintiri din copilăria tatălui meu. Și piesa așa. Ghiță era compusă înainte să mă lansez eu. Adică el nu a scris-o pentru mine. Am înțeles. Era. Dar era ca... Era scrisă și a zis, bă, o lasă acolo, parcă nu-i momentul. Sau nu-i... Da, el de tata vrea, de fapt, să mă lanseze cu altă piesă, cu Noapte Bună, pe care am lansat-o pe album, pe primul album, dar cu aia vrea să facă mie debutul. Am înțeles. Care era mai pentru copii, era Noapte Bună, despre zână, despre, adică cum e ea în versuri. Era mai lentă și i s-a părut lui că e mai potrivită pentru mine. Avea și piesa Ghiță ca backup, pe care o învățasem, o cântasem, dar era așa mai de caterincă, mai de râs, știi? Adică era mai la mișto făcută, cumva. Nu credea în ea neapărat. Da, nu avea încredere în ea, așa cum avea în Noapte Bună, de exemplu. Și, iarăși, nu știu sigur... La unul din concertele tatălui meu, cred că la festivalul de muzică folk, un bun la care participa tata anual, s-a dus la Cat Music, unde era deja înscris, și i-a zis lui Dan Popi, uite, eu am o... Dar el deja avea viziunea că vrea să mă lansez și vrea deja să-mi fac album, știa ce o să facă, și s-a dus la Dan Popi și a zis că, uite, vreau să-mi lansez fica. Și Dan zice, păi câți ani are? 3. Mai mă lași. Hai și a zis, târziu, uite, vreau să-i fac album și nu știu ce. Și a zis că, e un copil de 3 ani. Da. Și a zis că, ok, vino la concert, nu știu când trebuia să fie și o să vezi. Și atunci a fost prima dată când i-am apărut pe scenă. Eram într-o orchiță roșie de catifea pe care o am și acum. O am și acum. O păstrez foarte multe chestii. Oricum, rochița aia cu bulină, bulinuțe... Aia altceva, deja în partea a doua, dar eu zic prima mea apariție. Dacă le ai să le ții acolo, că rămânem vreodată fără bani și le băgăm la licitație. Niciodată. Nu? Hai mă, scoate-și noi. Măcar geamantanul al mai ai. Tot am. Așa. Tot, scoate. Absolut. De la cercei până la pantofi, tot. Și am zis tot. Că vă pun să semnați pe masa asta, dacă mi-aduce și mie cineva un marker, un pix din... Că avem și noi 20 de oameni în regie aici care... Nu le cedez. Nu? Nu, ce-ai? Nu să cedezi, să scriem pe masă, să îmi dai și mie un autograf, vreau să vând da, masa asta normal, normal, cum să nu? Așa,
N-au, că pe scaun n-au găsit. Au căutat și așa, colegii au căutat și așa, și așa, n-avem pix, nu? Da. Un marcă, ceva. Poate găsim până la final. Și am trecut emisiuni de emisiuni și am tot zis, dar lasă că îi mai chem o dată. Nicio problemă, facem cu totul. Așa, da. Hai să continuăm cu ghiță. Și aia a fost prima mea apariție la festivalul Om Bun, în care am ieșit pe scenă și am cântat o piesă de-a lui tata cu tata. Adică el avea piese pe care avea și vocea de fată și vocea de fată eu am cântat. Duet, gen, da. Da. Am cântat piesa Liza, toată lumea se propădea de râs pe jos. Pentru că... Da, cum e asta, Liza? Aia fredunează un pic. Mai, dacă ți-o cânta acum în ea ceva timp. Nu e lungă. Nu o cânta toată. Zic refrenul ce am cântat eu. Așa. Deci, piesa este despre o fată care s-a îndrăgostit de Ghiță, pentru că Ghiță tot apare în piesa asta. Mă, da, Ghiță să-i peste tot. El era personajul, nu știu cum să-ți spun. Era un fel de făt frumos în miniatură. Ce e făt frumos? No. Nu făt frumos. Era ăla care era făcea toate tâmpenile. Era ăla care făcea... Era Năzdrăvan. Năzdrăvanul grupului. Era un fel de Ionică din Creangă. Ceva de genul ăsta. Da? Și așa a existat în piesă Ghiță. Dar cred că așa îl chema, că de fapt toate personajele sunt reale din piesele lui. Că sunt amintiri. Înțelegi? Am înțeles. Ei, și refrenul e așa. Mamă, și-am pățat cu Ghița sară, îți spun, dar nu mă țâie. Eu credeam că Ghiță cum îi trează, așa e și la bieție. Dacă ne-am văzut mâinile cum să lasă la mine pirochiță, am înțeles că n-ar să și ghinie și vrea să facă Ghiță. Ce tare! Dacă l-am întrebat, tu mă iubești? El o zis că mă iubești. Zică Ghiță, spune dreptul, nu glumești? El o zis că nu glumești. Și eu de fericire că ne plăla și am uitat că eu sunt Liza. Da, de mă află tata, știu și-mi faci în primul rând valiza. Am înțeles. Asta era refrenul piesei. Adică Ghiță a pus mâna pe rochiță. Da, dar uite, deci eu refrenul ăsta l-am cântat la 3 ani. Dar nu știai tu ce înseamnă. Dar felul în care l-am cântat, deci eram o gugoașă. Și toată lumea îți dai seama că era super amuzant ca o fată de 3 ani să cânte treaba asta și versurile și jocurile de cuvinte și contextul piesei, că dacă asculti toată piesa, înțelegi despre ce e refrenul. Până la urmă s-a întâmplat ceva cu rochița. Asta nu știu. Tata a scris piesa. Nu contează. Dan Popii a venit la concert ca să vadă, pentru că tata e bine, vino și vezi. E, și la final, cred că am mai cântat eu o piesă atunci și la final am băgat Ghiță. Zic să fie de final, așa. Și a zis, asta e piesa. Și când a văzut, uite așa făceam cu toată lumea. Toată lumea s-a ridicat în picioare și uite așa țineam sala de sute de oameni. Nu știu câți oameni erau acolo. Și când a văzut ce energie e în sala aia și cât de stabilă e cu mine și cât de empatică este lumea cu mine, Dan Popescu, eu n-am mai văzut așa ceva. Și tata, uite, vreau să o lansez cu piesa Noapte Bună. Ce Noapte Bună? Ghiță direct, nu mai stau la... Care Noapte Bună? Tu ai văzut ce a făcut oamenii acolo? E, și uite, de aici a început povestea. După aia am dat la regizor, am făcut piesa, am registrat-o la Chișinău, am filmat-o aici la București. Și primul tău album, câte piese? 12 piese. 12 piese. La vârsta de 3 ani se numește. Și ai putut să ții tu minte 12 piese? Păi dacă zic că... Cât ai stat în studio, de curiozitate? Ei, nu știu, nu știu, dar eu mă duceam ca la... Te ceva mișto. Ca la un loc de joacă, ceva, te distrai. Dar asta vreau să zic, că nu am simțit niciodată o presiune. Din punctul ăsta, din tot ce ține de cariera mea, de fapt niciodată în viață n-am simțit o presiune pentru ceea ce am făcut. Pentru că tot ce am făcut, am făcut firesc. De drag, a venit firesc și eu mi-am dorit să fac asta în primul, pentru că dacă tatăl meu vedea că nu-mi place sau nu vreau, nu insista, nici o secundă. Adică el când a văzut că mie îmi place și merg înspre asta, da, pentru el, mine era o joacă el a stat în spatele meu și doar da, m-a Da, mă gândesc m-a că atunci susținut. La... Bine, erai și foarte mică, la 3 anișori, când vezi o sală întreagă să țină ritmul cu tine. Mi-a plăcea maxim. Te distrai, și, nu? Și nu doar, adică, bine, eu îmi luam foarte în serios ce trebuia să fac. Nu înseamnă că dacă o vedeam ca pe o distracție, mă distrăgeam. E o diferență, știi? Adică... Îți plăcea, dar îți vedeai de drum, adică erai nu, un copil... Nu, o luam foarte în serios. Pentru că noi făceam repetiții. Eu țineam minte toate lucrurile alea, aveam glume între fiecare piesă, aveam glumă cu tata. Eu știam fiecare glumă, știam fiecare demers al programului și glumele erau foarte serioase. La modul, erau mature. Da, și trebuia să ții minte replica, altfel de dai gluma peste cap, nu mai ieșea nimic. Dar nu era că trebuia. Eu, tata, de lucrând cu memoria mea și știind că eu sunt capabilă să fac asta, pentru el nu era o problemă. El nu avea, când mă întreba cineva, Cleopatra are emoții. Tata a zis, eu cred că am mai multe emoții pentru ea decât are ea. Da. Pentru ea. Da. Dar
tata, și acum are emoții. Adică... Da, trecând mai departe, ai început de foarte mică. Înainte să mergi la grădiniță, tu erai artist. Ba nu, mergeam la grădiniță. Mergeai la grădiniță. Cum era viața ta la școală apoi? La fel. Copii, la fel nu ca, știu. Tot, ca la toată lumea. Știu, da, copiii mă gândesc că... În prima zi de grădiniță, sigur că fiind deja lansat, știi cum erau copii, fascinați. Sunt, da, erau sunt fascinați, curioși, voiau sunt... să mă țină de mână, voiau să stea cu mine, lângă mine, se uitau mereu la mine, ele erau, știi, lipiți. Erau fascinați de ce dar se întâmplă. Și după aia, a doua, a treia zi, s-au obișnuit că vindea, că mă duceam în fiecare zi, deja eram de-a lor. Da, mai târziu la școală, de exemplu, știi că tinerii, mai ales în ziua de astăzi, nu știu cum e... cum ai prins și tu și cum era lumea în Chișinău, că în Chișinău sunt un pic mai mai cu minței copii, așa mi se nu pare. Nu neapărat, eu n-am simțit nicio diferență față de... Nu, dar vreau să spun, răutăți așa n-ai simțit niciodată, nu? Nu, niciodată, nu. Știi de ce? Am avut, slavă Domnului, am avut norocul să imeresc în școli și să învăț în școli. Am învățat în 5 școli, uh-huh. Ca să înțelegi. Adică n-am stat într-un singur loc. M-am tot mutat dintr-o parte în alta, Chișinău, București. De ce? Trebuia să veniți în București pentru filmări, pentru evenimente Nu neapărat, că... Stai că ajung și acolo. La toate școlile în care am învățat, am avut noroc de profesori care să-mi înțeleagă faptul că în paralel, mai târziu, în 2018, după ce m-am lansat cu Te las cu inima, am început să fac naveta mai des. Până atunci, de când, după succesul Ghiță, noi am plecat la Chișinău, în 2007. Ai făcut o pauză, cam de câți ani? Am făcut o pauză de vreo 12 ani, timp în care eu deja intrasem la școală. Și întotdeauna a fost pe primul loc învățătura și apoi cariera. Am înțeles, deci adică, a trebuit să faci o pauză pentru școală, era nevoie. Întotdeauna era întâi la grădiniță și apoi la muzică. Întâi școala, întâi și învățătura apoi... pe primul loc. Întotdeauna a fost asta. Am plecat acasă la Chișinău și am făcut această pauză. Bine, n-am dispărut chiar de tot. Am mai lansat pe parcurs, la 5 ani am lansat al doilea album cu piesa Zunea Zunea, care din punctul nostru de vedere a avut un succes mai mare internațional decât a avut Ghiță. Pentru că am nimerit în Indonezia și timp de 4-5 ani a fost number one acolo și abia după aceea am aflat ce a fost acolo. Adică ați aflat de ce apoi? Trebuia să știți de la casa de discuri, mă gândesc, nu? De nu producție. Neapărat, dar erau foarte mulți artiști de acolo din Indonezia care făceau cover-uri la piesele noastre și erau sute mii de cover-uri postate pe YouTube și noi strângeam fiecare informație pe care o vedeam și au ajuns diferite organizații, clanuri cu religii, cu de-astea, să-și facă imnul organizației pe piesa pe mea. Pe piesa ta. Cum ceea sună piesa? Cum sună? Că o ai și acum. Hopa, zunie, zunie, hopa, toată lumea, toată încântată de pisica talentată. Asta e piesa, Zunea, da? Zunea. Și clipul... De pisica talentată? Da. Asta o dedic pisicii noastre. E despre Costică. Despre Costică, care e mereu cu sticla mână. Și... Da, nu e prea multă băutură? În cântece. Ei, e apă. De unde știi tu ce era sticla aia? Păi, sticlă. În clip aveam lapte. Ghiță care bea și bagă mâna la rochiță. Stai un pic, asta e Ghiță din episodul din pieselor episodul, lui tata, da, nu da, din tot ale mele. De că... la... El n-avea curaj și a tras. Hai, apropo de asta, hai să bem un vin așa. Bun. Știi că vinul cum se spune? Dezleagă limbii. Așa? Și povestești mai multe, păi normal. Dezleagă limba și povestești. Că avem multe de povestit. Dar eram foarte curios pentru că totuși ai avut o copilărie diferită de noi toți, că noi am început mai târziu, adică copilăria... Având în vedere că în paralel am avut și cariera, să zicem, dar da. Ce ținea de copilărie în general nu a fost nimic diferit. Pentru adică că timpul de joacă mei, era timp. Am înțeles lucrurile părinții astea. Părinții mei aveau grijă, au avut întotdeauna grijă ca eu să-mi petrec copilăria. Văd că ești foarte apropiată de tatăl tău și mai puțin vorbești în general, am observat mama. De mama. Și da. Am și văzut o chimie altfel între voi doi. Se simte că acolo e, și de obicei se spune că fetele sunt ale taților și băieții sunt ale mamelor. Și băieții cu mamele. De mama ce îmi spui? Mama este cum era mama în copilărie? Când vedea că plecați tot timpul, eu micuță. Eu semăn foarte mult mamei, să știi. Și la caracter am câte ceva de la ea și fizic, chiar ca trăsături înfățișare. Doar că, bine, eu de fiecare dată sunt asociată cu tata pentru că cu el am ieșit, cu el am stat mereu, toată lumea mă știe cu el de mână. Pe mama, pentru că ea nu a vrut să iasă în lumina reflectoarelor, pentru că ăsta a fost principiul ei și noi l-am respectat, nu prea se știa de ea. Și... Nu vrea că nu-i place să apară sau a zis, băi, eu nu sunt, nu cânt, nu... Nu, nu e vorba de că nu cântă. N-avem nicio dar treabă. Dar cântă? Are talent, mama? Are talent, dar nu... Are talent, a cântat. Nu cântă ea, nu-i...
cânt așa prin casă. Mai cânt așa după taică cu toată. Băi, stradane, ia vină mai încoace. Nu, nu vorbesc așa, stai liniștit. Dar cum vorbesc? Cum? Se alintă, sunt doi copii. Nu cred. Da, câți ani deci părinții mei sunt extrem de copilăroși și eu am luat treaba asta de la ei. Și părinții mei, ca să înțelegi, sunt cel mai... Bine, după bunicii mei, care au ajuns să aibă 45 de ani de căsătorie. Mulți înainte să fie sănătoși. Mulțumim. Părinții mei, uite, au făcut 20 anul ăsta de căsătorie. Mulți înainte. Și foarte ca să înțelegi, la ei am văzut exemplu relației pe care l-am vrut să-l iau și eu dintotdeauna. Și asta faci și tu acum cu Edi. Dar voiam să spun altceva. Deci tu cu mama ta, chiar dacă petreceai mai mult timp cu tatăl tău și apropierea asta se vede, Tu crezi că nu stăteam cu ea non-stop? Dar stăteai cu ea, să spun. Și ea accepta faptul că voi plecați în concerte, că ați plecat în afară. Mergea și ea cu noi. A, mergea cu voi. Bineînțeles. Și frățiorul celălalt? E, Cezar a apărut încoace, în 2008. După 2009, când tu deja erai într-o pauză. Da, păi deja, păi în 2006, la sfârșitul anului, deja ne mutasem acasă la Chișinău. Și... Te-ați făcut pauza asta ca tu să mergi mai mult la studii? Și... pentru că am început, deja intrasem la grădiniță în ultimul an și am intrat la școală la 7 ani. Am înțeles. Și atunci a trebuit să... Primii ani sunt decisivi la școală și era nevoie să fie acolo. Da, tatăl meu a făcut toată treaba asta ca să mă protejeze pe mine și copilăria mea, pentru că el nu-și imaginea să stau cu câte un bodyguard la fiecare colț. El nu a vrut asta. Și pentru că... De ce spui să stea cu un bodyguard la fiecare colț? Nu, la modul să nu fiu mereu... știi cum e când ajungi... Când ai succesul foarte mare... Trag foarte mulți de tine. Da, da. Și te poți pierde, tu fiind și o copilă. Da, dar el deja își imagina, se temea că eu, din cauza succesului care era din ce în ce mai mare, nu voia să mă facă pe mine să-mi pierd copilăria. Voia să am o copilărie exact ca toți ceilalți copii, să pot să merg la școală în fiecare zi, fără să fiu... Și crezi că a gândit bine? Că poate dacă aveai un curs așa neîntrerupt, lucrurile, nu știu, poate erau altfel. Te întreb, nu știu, te-ai gândit la lucrul ăsta? Nu m-am gândit la asta, pentru că eu cred că tatăl meu a făcut cel mai bine pentru mine, adică părinții mei, că mă refer la amândoi când zic asta, cred că au luat cea mai bună decizie pe care putea să o ia. Ei au știut ce e cel mai bine pentru mine atunci și le mulțumesc pentru asta, pentru că tot ceea ce fac este datorită lor și o să le rămân toată viața recunoscătoare pentru asta. Și acum vine întrebarea, dacă tot ai vorbit atât de tatăl tău, atât de frumos, îl cauți pe tatăl tău în Edi? Adică îl găsești în el? Ei seamănă foarte mult, să știi. Vezi? Eram sigur. Dar nu l-am căutat neapărat, că a venit el direct. Așa. A venit direct? Cum a fost? Ia, hai, povestește. Trecem la... Trecem, gata. Peste 10 ani mai... Trecem 10 ani... Hai să trecem 10. 10 ani mai târziu, că nu mai contează ce a fost până atunci. Am înțeles, ghiță, nu știu ce. Da. Băga mâna la rochiță. Foarte deci asta multe... trebuie să fac și eu pe folclor. O zârbă ghiță care bagă mâna la rochiță. Mai știi când am fost la ziua Codruței, n-ai dat totul pe ghiță modernă? Pe ai făcut-o, da? Și ți-a ieșit bine. Ei, la când băusă-mi era... Ce ține de Edi și toată povestea asta, e un adevărat basm, ca să zic așa. Aici universul a lucrat, cred că... Ziarul Universul sau care? Nu Ziarul Universul, Universul în sine a lucrat cu mult timp înainte să-mi dau seama pe cine o să am în viața mea și înainte să-mi doresc eu ceva. Sunt foarte multe de povestit, nu știu dacă avem timp să spun chiar toată povestea de la cap la coadă, dar... Dacă vrei, te ajut eu câteva întrebări, dar nu știu dacă o să vrei să-mi răspunzi la ele. Lasă că-ți povestesc eu așa cum... Mai bine povestește tu că cine știe. E divers, așa. Când te-a sărutat prima dată? Pe 11 februarie, de când suntem împreună, de fapt. 2020, deci, da. 2020. Da. 2020 te-a sărutat și în 2021 nunta, ne-am sau căsătorit. Cum? Ideea este că... Vezi, bă, ce se face și un sărut câteodată? Știi care e treaba? Noi ne cunoșteam cu mult timp înainte. Prima dată și prima dată când ne-am văzut față în față de când suntem noi doi pe pământ. Așa. A fost în 2014. La Caracal. La Caracal, în care eu am avut un concert de 1 iunie, aveam 11 ani. Țin să menționez, aveam 11 ani, eram o copilă. Acum ești bătrână, ești. Nu, o să zic și de ce. Pentru că nu mă gândeam eu la băieți atunci. Înțelegi? Deci n-avea nicio treabă faptul că... Eu atunci îmi vedeam de școala mea, de viața mea, n-aveam nicio treabă. El avea 16 ani, 17 ani? Erai mare, în orice caz. Da, era adolescent. Deci, 16-17 ani era. Era și el, cânta.
Așa, noi am avut concert la Caracal în fața primăriei din 1 iunie și el a cântat în deschiderea mea, fiind nelansat atunci cu Ioana Ignat. S-a lansat 4 ani mai târziu, dar cânta local acolo. Și a cântat în deschiderea mea, în care, în momentul în care noi ne-am văzut, habar n-aveam cine era el, stăteam în spatele primăriei acolo, înainte să intru eu pe scenă și cânta piese, cover-urile pieselor lui Smiley. Uh-huh. Și atât de bine îi semăna vocea cu a lui Smiley, că eu am și întrebat-o pe mama, am întrebat, zic, mama, a venit Smiley să cânte? Și a zis, nu, e un băiat care cântă piesele. Ah, ok. Am cântat. Ah, nu e Smiley. Dar nu m-a interesat pe mine atunci. Știu, glum. Gen. Ah, ok. Veniți repede, mama, e Smiley acolo? Nu e, a, lasă. Asta e, da. E, după concert, sau înainte de concert, nu știu cum, am mers să mâncăm, că eram cu toții, plecasem cu toții acolo. Și el a venit cu tatălui la noi, că știa unde mâncăm, a venit să facă o poză cu noi, că i-a plăcut de mine, de tata, am zis că, măi, uh-huh, eu artiști în Caracal, hai să fac și o poză. Și a venit să facă poză cu noi, avem poza aia. Avea aparat din ăla cu flash, cu... Cu ceasul, cu poza? N-ai făcut poza cu... Nu, ai făcut poză normală, n-ai făcut cu camera. Cu camera. Și cu... Nu, era cu... Păi stai un pic, era 2014, erau iPhone-ele deja. Da, glumeam, era... îți dai seama cât că cât dezvoltată tehnologia. El n-avea, avea hohavele din aia. Hawaii. Hawaii. Așa, și-a făcut o poză cu tine? A făcut o poză cu noi. Eu eram gen, nu, faci o poză, un fan, ca mulți alții, știi? Ai zis, a venit și ăsta, uite. Nu știu ce am gândit atunci, dar nu eram fascinată, că n-aveam, da, de ce. Da, pentru că aveam 11 ani, copilă, da, eram clasa 5-a. Deci ți-ai întâlnit soarta fără să-ți dai seama. Da. E, 4 ani mai târziu, el s-a lansat cu Ioana, a avut succes cu piesa aia, nu știu ce. Eu încă nu mă lansasem cu Te las cu inima. Uh-huh. Eram în lucru cu piesa atunci. El s-a lansat vara în 2017 și l-am văzut la TV cu piesa. Și parcă și acum văd cum stau la masa la Chișinău. Vezi ce înseamnă să plătești cablu câteodată? Că te mai uiți la televizor și nu se știe pe cine vezi. Hai că în cazul lui a fost de bun augur. Și l-ai văzut la televizor și op, s-a prins beculețul. Câți ani aveai când aveai? Aveam 15 ani. 15 ani aveam. Băi, gata, deja. Eram măricică, eram clasa 9-a. Da? Vezi? Deci eram clasa 9-a. Și îi zic mamei, zic, ia ce piesă mișto. Mama zic, ia, e Best Shazam, e pe primul loc acum în top. Uh-huh. Și eu tot auzeam că era peste tot. Și eu credeam că vocea e al lui Randy și el e doar un actor care joacă în clip. Și când mă uit în descrierea, clipul scrie doar Sanda și Ioana Ignat. Și eu zic, mă, cine e băiatul ăsta? Opa! Zic, e drăguț. Și gata, acolo s-a terminat. E, după aia m-am legat eu cu Famous Production, deja știam că el e la Famous. Eu i-am zis lui tata că vreau ca Randy să-mi fac o piesă, că îmi plăcea mult muzica lui. Și așa am ajuns eu la Famous Production, long story short, prin alți oameni am ajuns acolo ca să îmi facă Randy o piesă. Și te-ai întâlnit cu... E, și acum vine extorsiunea extorsiunilor... Extorsiunea unui burlan într-un degajament, în apă. Da, da. Așa? Pe 7 februarie, eu țin minte și data și ora, păi, și ziua. Păi mă, pe 11 te-a pupat și pe 7 februarie? Mă, 7 februarie 2018. A, așa, că nu mai înțelegeam. Băi, a văzut-o pe 7, pe 11 a pupat-o și pe 15 nunta. Nu, era prea. Nu. Deci, în 2018, așa, înainte să lansez piesa, eu am mai fost de câteva ori la studio la Famous să trag vocile la studio. Uh-huh. Pentru că stăteam la Chișinău și mă deplasam mai greu la București, veneam foarte rar și trebuia să vin de mai multe ori. Veneai cu trenul și acolo se schimbă șinele la... Nu, cu avionul veneam. Ah, cu avionul. De aia veneam mai greu. Nu, eram cu școala, eram clasa 9, trebuia să dau examene spre liceu, adică era treabă serioasă. Așa, și te-ai dus și l-ai văzut pe tovarăș. M-am dus de câteva ori, ultima dată când am să trag ultimele voci, pe 7 februarie, era miercuri. Pe la ce oră, mai știi? Am avut zbor la 10 dimineața. Nu. A, seara, pe la 7-8 seara, că la 9 am avut avionul. Deci, era seara. Deci seara, nu prea l-ai văzut bine. Nu. Nu? Toată ziua am înregistrat voci. Așa. Cu Șandri, producătorul, care este foarte minuțios la tras voce. Adică cu el trebuie să stau toată ziua. E perfecționist. Erai și obosită, nu vedeai bine și a apărut el. Nu de alta. Dar eu știam că el e la Famous și zic, a, uite, el mai lansase o piesă după aia. Zic, a, felicitări pentru Eddie, că știu că a lansat piesă. Da, mulțumim, nu știu ce. Peste 10 minute... Intră prințul pe calal pe ușă, el lucra acolo. Eu eram invitatea care venea odată în Paște. Eu eram gen, mamă, dar ce mișto că ne-a... Și el vine rar și eu vin rar, ce mișto că ne-am întâlnit acum. De el veneam fiecare zi. Tu așa o gândeai, mamă, da, el rar, eu rar, pac, ne-am întâlnit. Da, ce... Deci, ca să înțelegi,
Că foarte multe lume mă întreabă cum am îndrăgostit de el și nu știu ce. Ei. Păi voiam și eu să te întreb, dar dacă te-a întrebat atâta lume, nu... Păi mă întreb și tu, plus atâta. Hai să ne prefacem că nu te-a întrebat atâta lume. Și cum așa, de te-ai îndrăgostit da. De e. Acest tânăr caracalean? Am zis bine? Caracalean. Da, merge. E și Bain Marian și... Și de toate. Și de toate, da. În fine, eu eram uimăcită cu variantele de refren, trebuia să trag voci, el intră pe ușă, mă întorc, pam, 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 pe cine văd aici? Freza pe spate. Eu nu m-am așteptat să-l văd în carne și oase, pentru că eu eram fana lui, îmi plăcea ce cântă și cum cântă. Eram, mamă, ce, el ce lasă, tare mai văd. Mai mult oase, eram, carne de unde? Zic. Hai, te-a făcut sincer. Schilo, da, asta e. Fii sincer. Da, carne și eu, ca mine carne. Așa. Și l-ai văzut? Șuncă presată, freza pe spate, tricou ce frumos. Ce-ai arătat impecabil. Arată impecabil, dar atunci era, mamă, deci era... Dar acum, după ce s-a însurat, a început să camera molească ce s-a întâmplat. Adevărat, arată impecabil, arată impecabil. Așa, și l-ai văzut? Așa, și l-am văzut și era, mamă, ce tare văd artiști, noi. Și mă uit așa la el, deci el avea un zâmbet până la urechi și felul în care s-a uitat la mine, deci îi sclipea ochii, deci se uita la mine într-un fel, eu îmi venea să... Dar nu ți-a spus de ce sclipea ochii? Mai târziu, ți-a deci recunoscut de ce? La modul, deci bă, să vreo 50 de țuică de... Nu, el avea treabă, avea un interviu în studio alăturat și trecuse să salute toată lumea din studio, că era mai mulți care lucram acolo. Și intră el la bună, bună, ce faci? El stă și se uite așa, mă scanează de sus până jos. Nu și-a seama cine sunt eu, adică parcă mă recunoștea, dar nu știa sigur. Și el zice, un tine mă lași că Eduard și va în continuare să mă tot la perfect, știi? Și zic Cleopatra. Și zic că acea Cleopatra, genul Cleopatra, zic, și tot eram... Și el, ce a crescut asta mică? Uite, da, a crescut și în față, a crescut și în spate. Păi presupun că așa, cred că așa a gândit. Nu, că el nu s-a aștepta să mă vadă atât de mare, pentru că nu ne mai văzusem de atâta timp. El mă știa de atunci, de la Caracal, 4 ani în urmă. Da. E. Și vorba aia, tu crescusei peste tot. Nu era cazul. Aveam 15 ani, boss. A, tot acolo ești? Mai mult o mai încolo, după 18, ca să pot să zic și eu. Nu contează. Așa. Da, eram mult mai mare, dacă vrei să zic așa, gen, eram da. Dezvoltată. Erai dezvoltată. Așa, da. Păi eram atunci. Mâncai brocoli și de asta. Da, mâncam brocoli, să știi. Da. Așa, și v-ați cunoscut? Eu eram fascinată și, deci eu, fix în momentul în care el se uita la mine și, a, ce face? Ce? A, uite, lucrăm la o piesă cu Șandri, am început noi să vorbim, dar n-am avut mult timp la dispoziție, uh-huh. Că eu trebuia să trag voce, el trebuia să fac un interviu. Da. Și eram ce, a, că ne mai vedem, că nu știu ce, a rămas așa. Pentru că, deci ăla a fost momentul în care eu m-am îndrăgostit pe loc, efectiv, a rămas la mine în cap non-stop. M-am întors eu la ale mele că n-aveam timp să... Ai făcut o poză, o purtai supernă. Nu, după aia. Eu am terminat de tras vocile pentru că trebuia să mă grăbesc, aveam avion seara, am plecat pentru o zi, că a doua zi trebuia să mă scoală. Dar veneai singură la 15 ani în București? Nu, nu, păi nu. Păi și tai că tu nu era în studio când a venit Făt Frumos? El era nu în cameră cu noi, era în studio la parter, că e o vilă. Vezi ce înseamnă să nu stai cu copilul? După aia a venit. Așa. După aia a venit. Măi, ne-am salutat, ce naiba. Te-ai salutat, dar l-ai scanat, pac. Și ce? Foarte frumos. Când am terminat, am coborât la parter, el încă era acolo. Că era toată echipa, PR-ul, cine era. Dai seama. Și era mapa asta așa că n-a plecat. Și am făcut poze cu toată lumea. Și cu Randy, și cu tata, și cu producătorii, și cu PR-ul, am făcut cu toată lumea. Ai venit tu cu ideea asta, el... mică? Hai, tati, să facem și noi poze cu producția. Nu? El a vrut să facă cu mine poze. El a zis, dar vreau și eu să fac cu ea, dar vreau și eu să fac cu ea poză. Și toți erau, hai mă, lasă să facă cu ea poză. Mai știi? Era, hai să facă și ea. Și am făcut poză și poza aia a doua zi, eu m-am dus acasă, deci tot drumul. Ne-am terminat, am găsit pe Instagram, am făcut un selfie, eu arătam ca un șuricuț, eram un șoricel acolo, care zice, eram fascinată, dar ce, eram super timidă, zic, dacă nu cunosc cum... El avea în continuare zâmbetul ăla până la urechi și taică-mi ce zice. Păi, în perioada aia făcea reclamă la ăștia cu... Cu dantura. Cu periuțe de dinți, cu nu știu ce. Nu, adevărat. Nu arăta și arată impecabil. Soțul meu este cel mai frumos bărbat din lume. Ce frumos. Ca să înțeleagă prietenii noștri, el e undeva în spate aici. Da, păi nu vorbesc cu periții. Păi o să creadă că ți-am pus ceva. Vin și vorbești pe aici cu... Zic, băi, să le explic oamenilor. Omul e în spate aici. Ei, mă întreabă, atunci. Îmi zice, ce proiecție, ce... Se aude. Nu vine bărbatul tău? Vine șef Gabi, cred. Mă, dar zici că vine cu tirul, așa da? Se aude. Cu caleașca, cu căruța. Cu căruța, cu cai.
Așa. Ia să vedem ce ne-a pregătit. Bună seara, bună, bună seara. Bună seara. Bună Gabi, seara. Ce faci? Mamă mie. Dar cu ce? Ce anvelope ai la... Ai tracțiune 4x4? Tracțiune bălegăroasă? Băleu. Ai venit cu metrou, cu ce ai venit de seamă de așa? Ai pană pe stânga. Ia să vedem, Gabi e șeful nostru de la Mircea Măcelaru. Ce frumos, mă pare bine. Ia să vedem. Văi, leu, ce frumos. Vai, ce frumos. Ia să vedem. Porcul nostru românesc, pârlit. Să trăiască porcul pârlit. Dacă deci care, ăștia sunt, sunt cartofi, nu? Ăștia cu sos, da, sunt cartofi. Spune-ne, Gabi, avem cartofi. Vorbește tare că moșu-i surd. Avem cartofi. Așa. Așa. German de ridiche. Așa. Roșie și mm-hmm. Și sosurile aferente. O super. Și ăsta e porc, nu? Da. Și un cotlet de porc. Mamă, ce bun. Porc. Vai, ce bun. Avem tacâmuri, eu mi-am luat de acasă. Auzi? Dar ne-ai adus și nou un pix, un marker. Și-a luat de acasă, mă. S-au dat toate, n-a avut. Codruța ți-a dat furculițe. Cu pandemia cu asta. Ia, hai. Mă, uite bine, cred că... Măi, ce bun. Ce bine miroase. Ca să, o să te pun să semnezi și tu pe masă. Da, da, bineînțeles. Că... Vin... Da, uite acum acolo în colț și vreau să scrii cu drag șef Gabi. Uite acolo pe colț, unde vrei tu, unde se vede mai bine. Că o să o pun și pe Cleo. Scrie, nu scrie? A, l-a dat fără pas. Hai că merge. Bravo, mulțumim frumos. O să o punem și pe Cleo. Deci, încă o dată să recapitulăm. Ne-ai făcut cotlete de? Cotlete de porc. De porc. Avem cartofi. Cum e cartoful ăsta făcut? Că-l văd așa. Cartoful este prefiert. Prefiert. Care este prăjit. În unt. În unt, da. Și așa. Și rozmarin. Lângă aveți... Și burunile astea mici? Germeni. Ce? Ridiche. Super. Mă, mi-ai pus pătrunjel, deci pe ăsta te cunosc și eu. Mulțumim tare mult, șef. Îți mulțumim, mulțumim din suflet. Să știți că sunt produsele gustoase, care le găsiți doar la Mircea Măcelaru. Gata. Așa facem, ne așa, așa zicem. Ne dai neagră de acolo? Neagră. Hai, o dăm pe asta la o parte. Ca să fim bio. La mea, că ea mănâncă numai miercurea și joia, nu vezi ce slabă e? Să aveți poftă. Mulțumim tare mult. El cea că face sală. Da, păi face, sală de mese. Sală de mese. Sală de mese. Da. Vezi? Și mulțumesc tare mult. Și voiai să nu vii. Vezi? Eu am zis ceva. Eu ți-am zis ceva. În fine, hai să zic mai departe. Și nu mâncai așa bun ca la mine. Și fii atent, ce zice taică-miu în momentul după ce am făcut poze și toate alea, că e mă întreabă. Și bună. Mulțumesc la fel. Și zice, ce piesă pregătești? Și uite, lansez un single în curând, abia aștept să ascult, nu știu ce. Mm-hmm. Și tata zicea, uite, o să vezi că poate următoarea piesă să o faceți în featuring, voi doi. Și eram gen, aș mai vrea eu. Ce crezi, aș vrea eu. Hai că și taică tu a văzut potențial acolo. Deci, ca să înțelegi, ca o recapitulare a tot ce am zis și ca o perspectivă așa, așa, tatăl meu a intuit și și-a dorit de la început, de când ne-am întâlnit de atunci, până în momentul de față, el și-a dorit ca noi doi să fim împreună și a anticipat tot. Adică el ne-a ajutat să fim împreună. N-a fost tatăl ăla care ce stă frumos cu parul după ușă și care zice, asta, nu te prind cu fiina. Păi și ziua aia când merge niciodată el bucoșat și negru la față, de la ce a văzut? Ce? Bărbatul tu. Am crezut că s-a întâlnit cu socrul. Glumesc. Cocoșat și negru la față, nu, cred că era, nu era nici cocoșat, nici negru la față. De la parul ăla de să după ușă. Să știi că tatăl meu a fost cel mai emoționat la nuntă. Tatăl meu a plâns. L-am văzut. Ce l-ai văzut? Am filmări, că mi-ați arătat pe cap. Păi da, n-ai fost la nuntă. Păi n-a fost că am avut o cântare. Lasă că a venit soția. A venit, da. Vreau să spun, facem o mică pauză de la poveste și continuăm. Vreau să spun dacă îți place ce a gătit șeful Gabi. Delicios. Deci fii atent, ăsta e porc crescut cu buruieni din alea, din fundul grădinii. Zău! Și ce crezi pe porc? Îl chema Ghiță. Mișto. Zău! Da. Zău! Și cartofi. Eu sunt o amatare de cartofi. Mănânc cartofi în orice stadiu. Da, ce bun e. Ne clătim un pic cu vin. Poftă bună și acasă. Dragi prieteni, dacă v-ați hotărât să gătiți ceva, poate urmăriți și rețetele de la șef Gabi. Dacă n-ați mâncat, puteți vă uitați la noi, că vă facem poftă. Dumneavoastră. Era bună și o scobitoare, dar lasă că folosesc fixul. Vezi, noi suntem prea naturali. Noi o să rămânem să mai povestim. Poți să te folosești de furculiță.
O să mă un pic. Încă un pic, gata. Leșin. Dragi prieteni, noi o să rămânem să mai povestim, să mai mâncăm. Ne vedem săptămâna viitoare. Vreau să-ți mulțumesc din suflet că ai acceptat invitația. Drag. Sper să îl lași și pe soțul tău să vină alături de noi. Îl las. Dar înainte să ne luăm la revedere... Se aduce o scobitoare, te rog. Da, soțule, când vii. Înainte să ne luăm la revedere, am un coș frumos cu preparate tradiționale de la Mircea Măcelaru. Să ce mâncați fain. Împreună. Le duc și părinților mei ceva. Le duci la Chișinău, că să știi că acolo n-au ce. Au tocmai. Și acolo, dar nu ca astea de bun. Asta vreau să zic, că de astea nu au nu. Fix în fix așa. Nu, stai că mai am un pic, mai vorbești. Așa că, dragi prieteni, ne vedem săptămâna viitoare cu invitați deosebiți. Încă o dată mulțumesc, Cleopatra Stratan. Pe lângă faptul că e o scumpete de fată, este și o artistă extraordinar de mare, mulțumesc pe care eu o iubesc și familia mea și tu știi foarte bine. Așa bine. Că continuăm cu... Ne luptăm cu porcul ăsta. Dumneavoastră, dați acolo frumos un like, dați un share la toată povestea noastră, un să o asculte și alții. Un subscribe din astea. Așa. Zi tu, bagă că le mai ai pe astea. Așa și neapărat să fiți atenți pe canalul meu de YouTube, pentru că o să vă scriu un comentariu o întrebare. O întrebare despre ce s-a întâmplat astăzi aici, una simplă. Primii 10 care răspund or să fie extrași și într-un bolișor, așa, alegem săptămânal câte faci un câștigător. Da, normal. Păi și ce să le dai? Anunț un coș? Le dăm ceva din coș, nu chiar un coș întreg. Le dăm că... Acum n-a și porci ăștia, cât să fie de mulți. Așa e. La mine, la Dănciulești, mai sunt 2-3. Eu am plecat de acolo. Vă pupăm pe săptămâna viitoare. Mulțumim din suflet Safira Events și bineînțeles la Mircea Măcelaru. Intrați și pe paginile de Facebook Valentin Safira, la Mircea Măcelaru și bineînțeles Cleopatra Stratan. Vă pupăm. Răsună valea, în sat mă auzeam.